Cine sunt și ce fac? Sunt Corina Dimitriu, sunt artist și partener de audit într-o firmă de consultanță în Big Four și mamă și soție. Cum ai ajuns în programul Big Life Project? Am ajuns în program printr-o recomandare de la o prietenă foarte dragă care a făcut BLP-ul și care, când m-am întâlnit cu ea, Claudia Iordache, mi-a zis, oare ești pregătită, oare să-ți spun, oare să nu-ți spun, hai că ești pregătită. Și am ajuns printr-o recomandare. Care este momentul din programul Big Life Project care a avut cel mai mare impact pentru tine? Cred că sunt mai multe momente. Adică mi-a plăcut programul. Sunt mai multe momente, poate de la prima întâlnire, de când am cunoscut colegii care erau în același grup cu mine și cel mai mare impact a fost, adică cea mai mare asupra mea a fost prima ședință de coaching care am avut-o one-to-one, care am avut-o cu Lavinia și care a zdruncinat, a reușit după acea ședință de coaching să zdruncine așa puțin din ce credințe sau gânduri aveam stabilite deja înainte. Care sunt cele mai importante transformări petrecute cu tine după ce ai trecut în program? Cred că pentru mine a fost o aliniere de mine cu mine, o regăsire cumva, o prioritizare a anumitor valori și o cunoaștere, în primul rând, mai bine a ceea ce vreau să fac, cum vreau să fac și pe ce să mă concentrez. De ce ar vrea cineva sau ar trebui să vină cineva în Big Life Project? De ce ar vrea să vină? Cred că e o chestiune personală. În momentul în care îți dorești să te cunoști odată mai bine, să faci parte dintr-o comunitate, să ai parte de o relație autentică și o comunicare onestă și cu tine și cu ceilalți. Un sfat pentru cei care vin acum în program? Eu la început, când am început BLP-ul, am fost puțin sceptică și scepticism care a dispărut așa pe parcurs. Și recomandarea mea este să fie onești, să fie deschiși și să creadă, să zic, în program și în parcursul programului, pentru că toate se vor clarifica de la început până la sfârșit.